Gata, am ajuns la Buzău, la Silviu. Silviu este colaborator de-al meu. De câți ani lucrăm împreună, Silviu? Să fie vreo 7 ani. 6-7 ani. Produce panouri solare, Panosol. Un antreprenor din județul Buzău, dar care face o nebunie acum. Și pompe de căldură. Mă scuzați, acum le promovăm și pe astea, și pompe de căldură. Silviu face o nebunie. Din punctul meu de vedere, e o nebunie și o să vă spun imediat de ce este nebunie. Am avut foarte multe invitații de a intra în politică și am spus că nu vreau să intru în politică. Dar acum l-am găsit pe Silviu pe internet, i-am văzut un video în care anunțam o candidatură la președinția Consiliului Județean Buzău, într-adevăr. Ok. Și am venit să-l susțin cu toată puterea și energia mea de antreprenor pe tine, care ești un alt antreprenor de succes, un antreprenor care s-a implicat în tot felul de inovații, pentru că ăsta e adevărul, a inovat și a avut curajul ca din Buzău să duci în toată România. Acolo este harta României, nu se vede, dar ai avut curajul să faci asta. Vreau să-mi spui sincer, de ce faci pasul ăsta? De ce fac pasul ăsta? Nu e primul pas către politică. Am mai avut experiență administrativă în poziția de prefect al județului Buzău în 2021. Mi-a plăcut și acum eu cred că dacă am reușit și mi-e bine mie și am găsit o rețetă de succes cu care pot să dezvolt o chestie, cred că e normal, e firesc să încerc să o aplic pentru comunitate, pentru toată lumea. Dar nu ți-e mai bine să stai frumos aici la birou? Uite ce frumos e la birou, ai firma ta, ai un venit bun pe lună sau pe an, crește compania, ești mulțumit, ești liber. Nu e deloc așa, pentru că atunci când părăsesc biroul ăsta, ies pe o stradă care are gropi, mă duc la un spital unde mă tratez așa și așa, vorbesc de spitalul județean, primez niște servicii publice de proastă calitate și atunci sigur pot să mă duc în privat, pot să mă fac că nu văd mizeria de pe stradă, dar am ales să o văd și să încerc să o corectez. Deci a ales să facă ceva. Asta e concluzia mea, nu? Exact. Ok. Ce o să faci dacă o să iei mandatul? Ce o să fac dacă o să iau mandatul? Păi am câteva priorități importante și aici e vorba de sănătate, e vorba de infrastructură, e vorba de promovare de turism și industrie la nivelul județului Buzău. Dar primul lucru pe care îl voi face este să eficientizez activitatea din Consiliul Județean și din instituțiile care sunt în subordinea Consiliului Județean. Pentru că, știi, la noi în firmele noastre suntem foarte atenți la costuri. Câți oameni avem, ce fac în fiecare zi, ce livrează, pentru că la finalul lunii trebuie să-i plătim pe oamenii ăștia și trebuie să mai facem și profit. În instituțiile publice nu prea funcționează treaba asta. Instituțiile publice sunt niște oameni supraponderali care s-au umplut de personal, nu contează dacă este performanță sau nu este performanță acolo, să cheltuie bani publici pe foarte multe salarii în detrimentul investițiilor și a calității serviciilor pe care instituțiile astea trebuie să le ofere populației și asta este primul lucru pe care o să-l fac. O să fac o analiză atentă a instituțiilor și o să încerc să eficientizez cât se poate de bine, să le eficientizez cât se poate de bine. Pentru că sunt consilii județene și dau un exemplu, Bihor, am dat un exemplu pe Bihor. Bihor are de 2 ori și jumătate mai puțin angajați decât Consiliul Județean Buzău, pentru un județ care este cu 50% mai mare ca populație față de județul Buzău. Deci se poate. Deci este un bun exemplu că optimizarea nu este numai într-o companie, poate fi și în zona administrativă. Știți că nu fac politică și n-am făcut și nici nu-mi place, dar în cazul de față am simțit nevoia să vin la Silviu și să-i arăt susținerea mea, să încerc să îi dau energie atât cât pot, da? Dacă eu nu pot să intru în politică, măcar să-i apreciez pe cei care sunt curajoși să facă pasul ăsta. Și Silviu, din punctul meu de vedere, eu cred că Buzău are nevoie de un antreprenor adevărat care să fie la cârma Consiliului Județean și să-i dăm încredere și unui om care vine din mediul privat, pentru că de oamenii politici ați văzut și voi ce se întâmplă, ne-am cam lămurit. E cu atât mai curajos pasul ăsta și pentru faptul că o fac din postura de independent. N-am un partid în spate, n-am datorii, nu trebuie să pun pe cineva într-o poziție sau alta, voi face tot ce fac, o să fac pentru oamenii din Buzău. Perfect. Deci, dragilor, simplu, un candidat independent pentru Consiliul Județean. Silviu, îți urez mult succes, mă bucur foarte mult că mi-ai acordat așa câteva puncte importante pe care oamenii trebuie să le audă. Silviu nu are atât de mulți urmăritori pe social media,
nu se mai pot plăti reclame sponsorizate, așa că avem nevoie de voi, dacă credeți în Silviu, dacă credeți în mine, dacă credeți în antreprenorii care pot intra în zona administrativă să schimbe ceva, susțineți-l, distribuiți, trimiteți la oamenii apropiați care vor cu adevărat schimbarea. Îți mulțumesc, Silviu. Exact. Și vreau să închei, îți mulțumesc și eu și vreau să închei prin a spune că e suficient ca oamenii buni să stea deoparte pentru ca lucrurile rele să se întâmple. Deci îi încurajez pe toți oamenii care sunt de bună credință și care au și ceva în spate, experiență, carieră, au făcut lucruri, să intre în politică, în orice fel de treabă politică, în orice fel de partid politic și să se implice în comunitate. Pentru că altfel lucrurile nu se schimbă. Nu se schimbă, da. Deci schimbarea începe chiar cu noi, cu tine, de fapt. Îți mulțumesc, Silviu. Salut.